Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, te invit și pe Destiny, aplicația pe care îți poți întâlni sufletul pereche. Te aștept cu mare drag acolo. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem mesaje, ce trebuie să știi. Pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Am început citirea cu o arcană majoră. La baza pachetului avem așa un 4 de cupe, o regină de cupe, o legătură aici cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Văd o persoană foarte sensibilă, blândă, o persoană răbdătoare, o persoană cu sufletul curat, doar că ce simt eu aici e că poate e să discutăm și despre o persoană care s-a cam plictisit, care a obosit. Poate să fie și o senzație de neplăcere, și o senzație cum că ceva nu place, ceva nu convine. 4 de cupe, discutăm aici despre cineva care primește o oportunitate, primește o ofertă, nu știe exact ce să facă, încotro să se ducă, dar pentru alții poate să fie și o persoană care se simte obosită din punct de vedere emoțional. Aici poate e un moment oportun să stai tu cu tine pentru a-ți încărca bateriile. Pentru tine avem temperanța, o conexiune cu un săgetător. Este o perioadă în care ești foarte deschis la minte, este o perioadă în care simt eu aici că încerci pe cât posibil să-ți găsești un echilibru în viața ta. Simt că ești ghidat foarte puternic din punct de vedere divin în acest moment. De asemenea, văd aici și pe cineva care se împarte între două direcții. Poate ești într-o perioadă în care dai dovadă de multă diplomație, poate este vorba despre o perioadă în care te străduiești să manageriezi lucrurile, e o perioadă în care dai dovadă de înțelepciune. Da? Însă simt eu că această diplomație, această răbdare, da, foarte, foarte mare, simt eu că poate agita puțin spiritele, da, sau știu eu, poate da această oboseală. Ia să vedem ce-i cu temperanță. Ce vrea să spună? Uite, avem aici o femeie mai matură și avem preoteasa. Aici, așa cum spuneam, văd că ești într-un moment în care dai dovadă de foarte multă înțelepciune. De asemenea, văd și un moment aici în care te străduiești să găsești un echilibru în viața ta. Ce mai simt aici e faptul că ești într-o perioadă în care studiezi ceva, analizezi o anumită situație, ești foarte mult concentrat pe ideea de studiu, de analiză. Unii poate faceți niște cursuri, alții poate studiați un anumit domeniu. Dar mai văd și o femeie care ar putea avea un rol foarte important. Este o femeie cu experiență de viață, cineva care a trecut prin multe experiențe. Avem și o femeie tânără. Da? Deci poate e cineva care îți dă sfaturi aici. Două persoane diferite văd eu aici. Da? Ca și vârstă, ca și activități, da? Ca și trăiri. Pentru casa ta avem 10 de cupe. Uite, o bucurie foarte mare pentru casa ta. Poate e un moment în care reușești să rezolvi ceva important din punct de vedere emoțional. Tot cu 10 de cupe în plan personal, mă gândesc că e o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe ideea de familie, de trib. Poate ai prieteni care îți sunt alături, poate unii dintre voi sunteți într-un moment în care aveți liniște și pace în familia voastră. Hai să vedem pentru casa ta. Avem casă și iubire. Deci unii poate sunteți într-o perioadă în care așteptați dragostea să vină către voi. Poate e o perioadă în care, așa cum am spus, relația cu familie este bună. Rezolvi ceva aici, fie legat de un imobil, fie rezolvi ceva legat de o persoană importantă. Cineva care urmează să-ți dea o veste mare.
Vorba de un bărbat aici. E ca o mică petrecere în casa ta, în familia ta. O bucurie. În curând, wow, 10 de spade. Finalizezi ceva, închizi ceva foarte important în viața ta. Tot 10 de spade poate să reprezinte și un sfârșit eliberator. Tot 10 de spade poate să reprezinte și faptul că te, finalizezi un proiect, finalizezi ceva important, pui punct la o anumită situație. Hai să vedem în continuare ce cu 10-le ăsta de spade. 10 de spade, uite, gânduri, un inamic. În curând, ce văd aici e că și cum faci pace cu un inamic sau cu o inamică. Este o persoană care se gândește foarte intens la tine, la viața ta, este o persoană care se concentrează foarte mult aici pe partea asta mentală, dar ce văd eu e că în curând, repet, finalizezi ceva legat de un inamic sau inamică sau doi oameni, da, uite, este o persoană mai gânditoare, o persoană care poate are legea în mână și mai văd și o femeie mai dură, da? Și finalizezi tu aici, ia să vedem. Finalizezi o negociere importantă, uite. Ceva se distruge, ceva se rupe. Mai vreau o carte. Păunul. Ce văd aici este vorba despre o persoană care e foarte mândră, da? Poate acest sfârșit e ca o curățare energetică, simt eu, pentru tine, sau chiar fizică, e ca și cum întrerupe o relație, întrerupe o colaborare, întrerupe ceva important. Apoi avem 8-ul de cupe, deci cineva aici care dă la spate un anumit lucru, o persoană care abandonează, care se desparte, o persoană care iartă, da? Cineva zice gata, dăm la spate tot ce e rău și mergem mai departe. Sau poate să fie și reversul medaliei, adică se iartă și se pleacă mai departe pe drumuri separate. Poate să fie și că ți-ai propus să faci ceva și posibil să dai la spate anumite activități și să renunți la ele. Ia să vedem noi. Moartea, da, deci e vorba de un sfârșit aici. E clar, deci ceva se închide. Foarte curând. Foarte, foarte curând. Și avem și o surpriză legată de sfera financiară. Și avem soție. Și unii poate intrați în contact cu o femeie. O femeie care e căsătorită, poate este o femeie care nu e împlinită, poate să fie o prietenă, poate să fie cineva din familie. Nu? Și avem bani. Ce simt eu să transmit aici e ca și cum cineva face rost de bani, da? Cineva îți dă o veste bună în legătură cu sfera financiară. Dar are legătură cu un sfârșit. Uite, avem un noroc, da? Deci un noroc foarte mare. E ca și cum tu renunți la acest bagaj care te trage în jos, care te încetinește și deodată norocul surâde în calea ta. Uite, printr-o scrisoare, printr-un mesaj și e ceva legat de o persoană nouă, e ceva legat de o colaborare nouă, un proiect nou, da? Sau poate e ceva legat de un copil sau o persoană mai tânără. Ce nu știi tu, 3 de cupe, o bucurie mică, da? Niște oameni care se bucură, ce nu știi tu are legătură cu niște persoane care petrec împreună, poate cineva care are parte de o bucurie în jurul tău. Serviciu și inamicul. Cineva care, nu știu, se distrează prin spatele tău, o persoană care este într-o perioadă în care se bucură de viață. Mai vreau o carte. Ce nu știi tu? Bărbatul, da? Deci vorba de un bărbat aici, care
poate ascunde ceva legat de o petrecere, legat de o întâlnire. E o persoană aici, uite, care parcă zboară din floare în floare. Mai poate să fie și că persoana aceasta se eliberează de o perioadă în care poate a petrecut mai mult, poate s-a bucurat mai mult de viață. Avem conversație și școlarul. Parcă ar fi o conferință sau parcă ar fi aici o persoană care le predă celorlalți. Este o persoană suspusă, este o persoană care cumva îi ghidează pe ceilalți. Ia să vedem ce spune acest oracol, ce nu știi tu cu petrecerea asta sau cu bucuria asta. Avem o femeie și podul, deci cineva care a dat la pace cu o persoană. Sau poate să fie cineva care își dorește aici să dea la pace cu tine, își dorește să găsească un punct de mijloc în relația cu tine. Avem un prieten sincer, o persoană sinceră, o persoană înțeleaptă, cineva care urmează să-ți dea niște vești. Poate să fie și o relație bună dintre două persoane și tu poate nu știi acest lucru. Uite, este vorba despre cineva care speră foarte mult. Poate cineva la o petrecere, da, care este, dar ce văd eu aici e și un labirint, e ca și cum cineva tot se învârte aici în cerc. Cineva se află într-o situație complicată, toxică și e ca și cum personajul ăsta nu mai găsește soluția. Da? E ca un cerc vicios. Pe neașteptate, 7 de monede, pe neașteptate niște bani care îți vin, pe neașteptate văd aici și o legătură pe care o poți avea cu o persoană care este stabilă financiar, este o persoană care are un ban pus deoparte sau este vorba despre cineva care analizează aici foarte puternic chiar și ideea de trecut. Da? Cineva care își strânge provizii, cineva care își strânge ceva, își ia o marjă de eroare. Da? Prizonierul avem. Ei, pe neașteptate cineva aici care e îngrijorat foarte tare în legătură cu banii, în legătură cu un cadou. O persoană care e stresată, zice, bun, dar ce am strâns până acum, ce fac cu banii, unde îi dau sau îmi rămân, nu-mi rămân. Deci un personaj foarte, foarte stresat aici. Pe neașteptate. Ia să vedem. Și o persoană care vrea să-ți facă un serviciu, da? Cineva care vrea să vină către tine, dar e o persoană disperată, falsă, tristă, cu părere de rău. Cineva care, nu știu, te invite la o petrecere sau cineva care vrea să se întâlnească cu tine, doar că e cam disperată persoana asta. Și posibil chiar să-ți pregătească și o surpriză. Ia să vedem, pe neașteptate. O persoană care încearcă aici să te convingă de ceva, dar sunt niște minciuni, sunt niște măști. E ca și cum îți spune adevărul pe jumătate. Sau este o persoană care din contra este teamă de faptul că îi cade o mască de pe față. Da, deci o persoană aici care încearcă să te îmbuneze cu un cadou pe care ți-l oferă. Și uite, în cele mai multe cazuri e vorba de un bărbat.
Ce o să te mire în toată povestea asta? Justiția, o legătură cu zodia Balanță. Ce o să te mire? Uite, avem aici o decizie, da? O decizie pe care cineva o ia, o decizie juridică, o veste pe care o aștepți legată de acte. Ce o să te mire are legătură și cu o hotărâre importantă a unei persoane, dar poate avea legătură și cu o decizie pe care tu o iei. Uite, este o persoană dreaptă, fermă, sigură pe ea. Ce o să te mire? Avem părere de rău și călătorie. Cuiva îi pare rău în legătură cu o călătorie, în legătură cu o distanță mai mare. Și avem nuntă și soldatul. Este o persoană aici foarte hotărâtă. Cineva care își apără relația, o persoană care e foarte hotărâtă în legătură cu ideea de colaborare, în legătură cu ideea de relație. Da? Și avem și o petrecere, o bucurie. Dar, repet, e și cineva care e disperat aici. De o persoană supărată. Hai să vedem ce o să te mire. Turnul și copilul. E o hotărâre, uite, legată de un copil aici sau legată de o persoană mai tânără. Niște secrete, uite, care sunt la suprafață dintr-un trecut îndepărtat. Niște încurcături aici. Poate să fie vorba și despre o persoană care tot e bântuită de trecut. Ia uite, avem soarele și călătoria. Deci e ceva legat și de o călătorie pe care cineva vrea să o facă. Sau cineva care a făcut o astfel de călătorie. Mai văd de asemenea și un succes care vine de la drum. Dar uite, e și o hotărâre legată de ideea de casă. Casă, familie, stabilitate. Hai să vedem ce zice oracolul acesta. Avem sarcină și comunicare, compromis, iertare. Poate să fie vorba despre un proiect, poate să fie vorba despre o sarcină a cuiva, dar eu aș merge aici și pe ideea că unii puteți să primiți niște vești importante în legătură cu ceva ce crește, fie vorba de un proiect, fie este vorba despre o persoană care vrea să aibă grijă de tine sau o persoană care are nevoie mereu de confirmare. Și avem mutare. Cineva își schimbă casa sau poate să fie o mutare cu partenerul aici. Da, doar că mai avem niște mesaje importante și anume distanță. Tu și partenerul tău sunteți fizic sau emoțional la distanță și apoi avem adicții, da? Niște provocări cu niște obiceiuri nesănătoase. Deci e și despre asta. Și avem deschideți inima. Doar că, uite, parcă mai e cineva în toată situația asta, mai e cineva în peisaj. Hai să vedem ce spune și oracolul acesta pentru tine. Avem vântul de noapte, a face față fricii, vindecare, da? Și lucruri din subconștient care sunt realizate. Deci este clar aici că unei persoane este foarte multă teamă. Avem vești pozitive. Mai avem pe cineva foarte sensibil aici. Avem flacăra copacului și avem începutul a ceva nou.
Da? Deci pentru tine e clar aici, eu văd un nou început. Dar e un nou început din interior. Cineva care se străduiește aici. Mai iau un ultim mesaj. Da, și ultimul mesaj a ieșit așa. Tentația, avem seducție, dorință și o promisiune care e spartă. Da? Deci e vorba de o persoană care nu-și ține promisiunea și da, persoana asta poate să fie, știu eu, pedepsită, da? De univers, de tine, legal și așa mai departe. Avem o iubire eternă, fericire, armonie. Deci e ceva ce nu se rupe aici. Doar că, repet, este o persoană sinceră. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.